cum să-i prezint. N-am habar. Oho, ia uitați-vă la ei! Și pregătiți-vă de un moment măreț, domnilor! Extraordinar! Ia veniți așa, mai în față! Toată lumea vă aplaudă! Ia uite-i! N-am habar, am spus-o adineauri, cum să-i prezint. Sunt îmbrăcați diferit, ca și cum fiecare reprezintă câte un gen, nu? Da. Avem nici The voi nu College știți ce o să Boy, fac, avem așa-i? rapper, Nu avem rockerul. Și avem mezinele. Și l-avem pe negru. Ei, Adică hip-hop. ei. Da, ele. Nu sunt obișnuiți cu vedete, cu lumini, cu reflectoare, unde sunt cu vedete? Aici scene. nu sunt vedete. Mai mult decât atât. Atunci când am zis că n-am habar cum să vă prezint, voi nu aveți un nume de trup, așa-i? Nu aveți deloc un nume. Dansați, dar nu s-au gândit. Bă, dansăm, dar cum să ne numim? E greu, într-adevăr. Cum vă cheamă pe fiecare să găsești numele. Și avem o idee. Ne-am gândit în culise. Cum vă cheamă pe fiecare în parte? Să ne zică numele fiecare în parte, corect. Hai să vedem, poate iese... Da, stați, înainte de asta. Ne-a venit o idee. În culise, pentru voi. Ia puneți-vă mintea la contribuție și găsiți un nume pentru trupa asta. Pe asta încercăm. Găsiți voi în Bine. seara asta, fiți nașii trupei. Așa. Încercați, fiți nașilor. Omuleții ăștia nu sunt obișnuiți cu vedete, cu lumini, cu scene, microfoane. Corect, bună ideea lui Pepe. Cum vă numiți? Ia zice, cum te cheamă? Robert. Robert? Cosmin? Andy. Teo. Și Teo. Astea sunt prenumele lor. Ia puneți-vă mintea la contribuție și găsiți-le un nume. Ca inițiale am putea să spunem numai trac. Aveți trac? Ne-ar inspira foarte tare și momentul lor artistic. Cum? Ne-ar inspira foarte tare și momentul Păi lor. facem așa, facem așa, ia veniți. Păi facem, După evoluție. are dreptate și Vasile. Facem așa. Prima dată le arătați ce puteți și ce știți și după aceea găsim un nume și nășim trupa. De acord? Da. Deci în funcție de ce or să facă ei în câteva minute, voi să le găsiți numele. Corect. Păi, dar Bine. sunteți nași în seara asta lor, astăzi nașilor. Nu e obligatoriu să o păstrați, adică... Dacă vă place numele, luați. Dacă nu vă place, tot înainte, da? Uite-mă să încălzești. Hai să vedem ce Uite-mă să pot ei să încălzești, facă.